Salut, bine ați venit la Military Test. Astăzi vă prezint o clonă după un briceac de la Cold Steel Voyager. Modelul este Rawless. Este varianta XL. Există și o variantă mai mică de la Voyager. Este o ediție limitată cu semnătura lui Jim Rawless, care poartă și numele. Este un expert în supraviețuire, are un site survivorblog.com. Este un briceag foarte mare. Lama este model Tanto. Sunt mai multe variante de lamă. Unele sunt și cu serații. Sistemul de blocaj triadlock. Cum spuneam, este un briceag mare, doar închis, are 17,5 cm. Deschis are o lungime totală de 31 de cm. Lungime lamă 13,5 cm. Lățime 3,1 cm. Grosime 3,5 mm și o greutate de 265 de grame. Este destul de greu, cât un cuțit, mai greu poate decât un cuțit. Oțelul este 9CR14 MOV. Mânerul este din nylon ranforsat cu fibră de sticlă. Clipsul se poate schimba de pe o parte pe cealaltă. Are inel pentru șnur. Având în vedere că mânerul este un briceag mare, se poate ține ori aproape, în funcție și de mărimea palmei fiecăruia, se poate ține ori aproape de gardă, ori mai jos. Ca o mini macetă.